Adrian Năstase a lăsat orașul deoparte și s-a apucat să crească struți africani la 2 pași de Buzău. Cu tot cu pui are vreo 100 de exemplare și este mulțumit. I-am făcut o vizită, i-am văzut țarcurile și struții, dar și parte din ouăle pe care le vinde acum cu 60-70 de lei bucata. Struții îi dă mai scump. O familie ajunge și la 4.000 de euro. Dar vedem struții lui Adrian Năstase acum, aici, la Viața Fermierului. Struțul african din bătătura lui Năstase umblă țanțoș de colo-colo prin țarcuri. N-are libertatea sălbăticiei, dar, indiferent de anotimp, e acolo și îl ține pe Adrian Năstase în topul crescătorilor de struți africani din Europa. I-ați îmblânzit. Da. S-au obișnuit și ei cu dumneavoastră și dumneavoastră cu ei. Sigur că da, conviețuim în pace. Ce face acum? Dansează? Da, probabil că o să înceapă un dans prin care ne arată că el e stăpânul aici. Dar are 2 femele? Da, asta e familia dintr-un mascul și 2 femele. Hai băieții! Hai! Că nu vin de noi. Sunt animale curioase. Aceștia sunt mai mici decât ceilalți? Da, sunt mai mici. Ăștia au în jur de 1 an de zile, 12 luni. Ceilalți pe care i-ați văzut până acum au aproape 3 ani. Deci ăia sunt constituiți deja în familii de reproducători. Deci ăștia sunt ca și pre-reproducători. Deci ei se pot achiziționa acum ca familii, peste 1 an de zile, urmând să... Și văd că... Nu vă mai este teamă. Nu, sunt animale blânde totuși, deși par ele așa mai fioroase. Nu doare așa când vă compostează de deget? Dar ce se întâmplă? Ele ajung să recunoască persoanele cu care intră în contact zi de zi. Dar sunt periculoși, spuneți-mi. Da, struții maturi, în special masculul, este periculos, în special în perioada de reproducție. Așa, normal, el își apără teritoriul, își apără familia constituită din cele 2 femele. Acum ce fac? Beau apă? Da, acum beau apă și li s-a mai pus un aport de vitamine. Au nevoie lunar de un supliment de vitamine. Ce fel de vitamine le dați? Sunt vitamine obișnuite românești. De ce Fără vitaminele acestea? Da, e bine să li se dea lunar suplimentul ăsta de vitamine pentru că ei nu au posibilitatea să își ia în mod natural, așa cum ar face-o în libertate. Da, și asta îi ajută ca rezistență, le întărește sistemul imunitar. Am văzut că intrați la ei acolo în țarcuri. Nu vă este teamă? Deocamdată m-am obișnuit și nu mai mi-e frică, nu mai am așa teamă. N-am prins un fel de curaj și intru la ei fără... Niciodată n-ați avut... Se mai întâmplă câteodată așa, câte un mic accident asta. În ce sens? Mai sare, mai e în perioada care sunt cu reproducția, cu oulii, atunci sunt mai periculoși și Să mai lasă cu bunătăți. să mai lasă cu lovituri, Din partea lor sau din partea dumneavoastră? din partea lor. Noi primim și ei Cam faultează, nu? ne cam fautează. Și spuneți-mi, struțul african, vine iarna, o să vină zăpada, are o problemă? Nu are problemă, e perfect adaptat condițiilor noastre meteorologice, rezistă până la minus 25 de grade fără problemă, trebuie numai ferit de umezeală, de ploaie. Și când plouă Când plouă îi băgăm în adăposturi. și stau acolo. Dacă Da, plouă o săptămână, 2, stau acolo. Îi mai scoatem periodic, după care îi băgăm înapoi. Sistemul lor imunitar este, se pare, cel mai puternic și mai zdravăn cunoscut dintre toate animalele. De crescut struți africani, Adrian Năstase s-a apucat de câțiva ani și, ca orice afacere de nișă, nu i-a fost deloc ușor. Treptat însă, din 2 familii de struți, a ajuns la peste 150 de exemplare. A încercat apoi să vândă și, cum struțul are preț bun, a făcut rost de bani ca să se extindă. Unul din acestea cât costă?
Asta e în jur de 350 de euro. Ce vârstă are? Are 1 an de zile și peste 1 an. Sunt amestecați, să spunem așa, media 1 an de zile. Deci e o familie? O familie în jur de 1000 de euro. Da. Și o familie din aceasta de struți, cum să zic eu, reproducători, cât costă? O familie ajunsă la maturitate costă în jur de 3.000, 3.500, 4.000 de euro în funcție de performanțele femeilor și ale masculului. Deci aceștia 3, de exemplu, care sunt o familie, cât costă? Da. 3.000 de euro. Și i-ați vinde dacă ar fi? Nu. Serios? Nu, serios, da, nu i-aș vinde pentru că, mă rog, până ajung la maturitate e un pic de muncă pe lângă ei. Câți ani? Masculul ajunge la maturitate după vârsta de 3 ani, 2 ani jumate, 3 ani, femeia după 2 ani. Asta tot așa cu mici variații în funcție de moștenirea genetică, de alimentație. Puii pe care îi vedeți acum au aproape 2 luni, cei mai mari. Mai sunt amestecați, ăștia mai mici sunt săriți de 1 lună de zile. Un pui la 1 lună de zile costă în jur de 100 de euro. Așa sunt deja la 150. Spuneți-mi, ce mănâncă? Tot lucernă, tot ce ne spunea? Nu, mâncarea lor este diferită de a celor maturi. Ei au nevoie în primele 3 luni de viață de un aport mai mare de proteină și li se face un amestec care conține elementele separate, da. Le cumpăr separat și mâncarea le fac eu aici după o rețetă. Mă rog. Aveți teren pe care îl cultivați cu lucernă? Da, am înființat anul ăsta o cultură de lucernă. Așa, restul cerealelor le cumpăr de la... Ce vrea de la dumneavoastră? E curios. Doar atât. Așa, deci cumpărați mare parte din... Da, mare parte din cereale le cumpăr, lucerna mi-o produc singur și după rețetă le fac eu mâncarea. Alimentația struților lui Năstase este simplă, n-are adaos de chimicale, însă dacă provine din comerț și nu din cultura proprie, se simte adânc la buzunare. Ce faceți? Măcinați lucerna sau? Da, aici se bagă lucernă la tocat și se macină pentru furaje la animale. Deci așa nu o mănâncă. Nu, așa nu o mănâncă pentru că e paile prea mari, nu poate să le înghită, e probleme. Așa o tocăm, o amestecăm cu porumb, grâu, orz, ovăz, numai natural. Naturale și ouăle, nu toate însă sunt de vânzare. Adrian Năstase le numără, sezon cu sezon, păstrează ce-i trebuie pentru viitorii pui, iar restul scoate la mezat. Așa arată oul de struț. Acesta este mai mic față de media greutății lor în mod obișnuit. Acum este sfârșitul perioadei de ouat și totuși deja mai ou. încă mai ou, foarte rar. Așa, dar în funcție de temperatură, ușor nu o să se întrerupă cu ouatul. Așa este, parcă e din porțelan. Da, așa este, el are suprafața lucioasă. În mod normal, ouăle pentru incubat nu se iau cu mâna liberă pentru că grăsimea care este pe degete face rău cojii. Aici trebuie să se întâmple un transfer de aer, deci el are suprafața poroasă și grăsimea îi obturează acești pori. Și ăsta e pentru consum. Pentru consum. Și cam cât e echivalentul a câtor ouă de găină? Mai mult de un carton de ouă. Gândiți-vă că în mod normal un ou are în jur de 1,6 kg, 1,7 kg. Deci 30 de ouă minim ar fi echivalent. De la un struț nu se aruncă nimic. Penele se vopsesc și se folosesc în breazla artiștilor, pielea se tăbăcește și se utilizează în marochinăria de lux, oasele se macină și se folosesc în amestecul anumitor furaje animaliere, iar carnea are cel mai scăzut colesterol și în carmangerii sare bine de 100 de lei kilogramul. Cam asta-i treaba. Apropo de mituri, struțul nu-și ascunde capul în nisip, așa cum umblă vorba.